Hei, salut tuturor! Bine ați venit pe vlogul meu, Andreea Vlogs. Astăzi o să joc Slither, sper că așa se pronunță. Și scuzați dacă se aude ceva genul vânt, că mai mișcă telefonul. Eu filmez cu aplicația Mobizen. Și să merge cu skin. Așa. Să le păstăm. Aici e bun asta. Da. Să arăți bine. Wow. Să joc de 5 ori. Asta e a doua care joc acum. Ce pierd, oară. Yes, mamă, ce lung era. Wow. Yes. Asta e patra balon, dar eu cred că e patra balon care joc. Ultima oară. Mamă, ce mare e! Wow! Ce lungă sunt! Oh. Da. Sper că nu uitați de like, share și subscribe să vadă și prietenii. Și ne revedem într-un alt video. Dacă o să ajungem la 10 abonați, o să fac episodul 2. Pa!